Bună seara, răsmutritori! Bine ne aflăm iara tot joia de moabete armânească. Tora seara banizem cu stanța și va să drăm moabeti cu lali Iorghi Paliț. Va năspuli el pe radă, tiții, va să vă moabete de tora seara, sigura, așa cum mulți de voi știți, sari timilisit o năbătearică armânească, tu știu că să bă, și moabetea va să că mai mult am vărliga de a este proiectul. Iorki gine viniștu moabete armânească. Mas ne vezi, mas ne avză, Bine vă aflai, bună seara! gine că nu videm și că n-avzăm. Așa câte văroare este zoriș cu tehnica. Ama putem până Sony să aprofundim să neagă emisia și cum lipsește. Să nu agrășim să spunem a motritorilor a noștri că masa aibă văra întrebare titinii, pot să îngrăpsească sunt live-ul ți se zvârtește tora pe Facebook, pe frânza Armânamea Media. Ca de cafea curhită, noi, așa cum știți, a noștri motritori, gruți, avem o întrebare ți este legată de zărținile a cafeului oaspeților, avem tu emisie, așa că nici tine nu ascaci de asta întrebare. Care sunt zărținile tale armânești? Ți știi de păpâni, de-apoi vai să-mi spun și îmi dau lucruri de părință și va ne zema largul și cum abetea te hoara de te amintași. Da. Soia tutei halici, maș paplu când a venit în România, l-avea scris haliții cu ei și după aia la tate îmi iartă, schiru și eu și a rămas în haliț. Malanță tu să-și di Bașcă, își di Brăila, își di Ceabâlia de Sus, își di București, sunt halici. Este Și Idia taifă, aici ți sunt cu numai Idia este ta, Idia halici. ta. Idia. Nu este ceva horia la armâni, că alții sunt cu nume Deep Alexite. Și papla meu, Goga, îi zicea al pap, Goga al Haliți, era lăpuvean de Lupova, baba Halița era de-al Ghioca, de-apoi din partea limană era Cota. Da, tu vârgărie era scris Cote, de-apoi când vine tu România, i-a scris și Cotea și Pablo Haliț nu-ți duse cu soia lui, cât ce, cum fu atunci, că Haliț ai să și dură ceabulia de sus, de-apoi alții îți duseră Bașchei și Pablo vine Sinoia, că acolo mai câță cu soia alibaba. Nu știu cum fu, că ți zic. Și un puveani din partea de mamă, deci Paplu Cote, acolo tu cărță îngrepsește Leascova, ma noi știm că era de Bijdova, Leascova, Bulgaria, îngrepsește că ar fi, de-apoi a făcut care în Argeava Nică, vinerea, oții, vineră cu averea, lăsarea aveare și tu ca de la ter, de-apoi părinții ce s-au dar, nu mai putură să țină oile preoații, și a cățară servicii. Și ne petrecură noi la școală, Tine, ghineazar. cum am găsit pe, până să serați eu am găsit pe frânza Armâna Media, te amintași fara Sinoe. Și noi. Să-mi spui până la ție lichii și duci acolo și ți aduce aminte ai de hora Sinoe și vai și să-mi spui și îmi dau numii de tăi forți până acolo. Da. Disonăia nu știu eu multe, că adraici grădinița Coiciu, tu Băhălălu Armânescu, în Coiciu, acolo adraici grădinița și școala generală 13 Înghiț. Uh, Era Mihălău Armânescu, acolo țin minte, că era ca la Hoara, ușii s-aduna și a zbura. Noi ficiori aveam loc mult de agiucari, și noi neasim vacanțele, mai până și dură paplu cu baba acolo. De-apoi eram la una de surorile al tata, care n-a venit, dar vine și aia, de-apoi și ei cu stanța. De-apoi eram la nașa noastră de Albrande, care sunt, mai eram în vacanță. Și multe nu țin minte, că eram mic. Și de-apoi
Toate sunt de acolo, din Coiciu, că din Coiciu, Aveți la nimbi mai multe de Măsărai. acolo. Eu crescut și dus mai Din mult Coiciu, da. Da. Constanța. Din Măhărlău Armânescu. Cum că am amânat cu sculia? De câte achi căstii, BTC și facultatea este de adărăminte, de construcții, de București. Așa. Așa pufase. Snez la este sculia. Aveai mari Uh, mirachi de adărăminte? Cum? Stații tu. nu. Până tu a 11-a clasă, vreau să dar filozofie istorie, de-apoi nu mai e, mi-a răxit și eram la un liceu bun, la Ovidius și am învățat matematică, fizică, ca să intru la o facultate tehnică, că mi-a fost frică ca să dau la filozofie istorie. M-a și... Sigur că în Timișoara este un lucru, te dus câte un zânati pe partea tehnică, ți era cam aproape de ți mira că aveai tine? Are și atunci toți vrea să bă, cariera la liceele este bune, ficiori vrea să bă, la facultăți de electronică, de-apoi e facultăți de mecanică și mai îngheos. Și asta era utilaj tehnologic pentru construcții, adică e și inginer mecanic. Care știa ți-a să drăm de-apoi, da? A și vrea atunci. Este că acel chironiți informația nu era cât multă. Și Nu vai era și da, și masa avzai că, nu știu, vor alți ficiori să ducă acolo, vai așa, și așa. așa, ai știni că v-ați nec și eu și v-ați vedea apoi cum va fi lucrurile. Era un ficior de acolo din cartier, avea intrat în Ihea Mamare și de apoi zând de la el și neasem acolo cu Nica un soț cu mâncare. Neasem la utilaj. Cum furanii aței de facultate? Păi, a furhit 81, în 82 a furhit lipsurile, Când nu era mai era multă zonă de care multe. n-are aua Atunci nu lipsea multe ca să hibă ghinii, că nu știam noi de multe. Să era atragem dumneavoastră și învățat, troară. da, Da. era dumneavoastră învățat sib hârsis cu multul cam abține Cupțând, lucruri. da. Și nici nu vedea în vârliga alte turli de bană, tas, le se deșteaptă alte Așa, mirăți, te aști minduiescu. așa. Noi eram hârșiți, că acolo căminile aveam întâi, avea discotecă întâi, era mare lucru de noi. Și după aia Am mai era, în vai, cămin zori de că era atram. largul de taifă, nu era baș aproape cu stanța. Taifă, care e mutrea taifă? Acolo aveam soții, nu mai știam pe altceva. Și după aia, după ți BTC, și să spui niheamă de lucrurile ți la drași și vași niheamă și lucrurile ți îl dezvărtești tora. De aia uh, repartiția lui la IAMCM Brașov, conducte magistrale, adică conductele acele mările de gaz care sunt pe câmpul, a hurhi la Bălcescu de Constanța și după aia eram Isaccea, Șendreni, cu șantierul și după ce DPC este 3 ani de stagiatură, nești la Cernavodă, la nuclear montaj, aceea care era centrala. Centrala nucleară, eu. După aia, în 94, a hurhi Adrai Han este azi SRL. A hurhit un loc mic, de apoi am cumpărat una casă, nica una, 3 case, una în Galantă, Adrai Hali pe ele, Hali, nu știu cum să zic. Pe... Una duchiani, cam mare, ziceam așa. Da, era mamăr, că avea și etaj, au și etaj, că nica le-am acloții. După aia, în 2003, am cumpărat teren în jumătate de hectar, tu ieșita Constanței, că tu zici acțiune, zici acolo. Și în 94, când o luai acolo, în Brătianu, la 2 cocoși, tu zicea, Ionescu marginea acolo.
marginea era bună. Și, și vindu cauciucuri, nu știu cum se permește, gumii, nu, cauciuc. Arhotare Maxi. Aha, aha, așa. Și a drai acolo un ahuri, nu, ahuri, hală, să zicem, un Da, și hală mai una mare, Ahurica de Mamari. 1000 și ceva de metri, de-abia mai drai și alte, acolo pe 5.000 de metri, pe șnica Amacloții și Da, Baia Mare. da, fu, fu câtora nu mai aștept și de ghine, fu un, e îmburlăchi bună, de bună, da. Cafea nu era prota în tot domeniul ei la Camera de Comerț. Ne hărțim sau de mai este un Și lucru. de acolo s-a donat parazite Dacă biserică. Da. dacă nu ti dănăsiš mašla a este lucru, ți la dragi, ți la voștomira kisladari. Ama și cum zăsim šta curhite, vas ducem obete ma largu, am vrliga di noulu proiectu a tău, ți la curhiș, ma luscusești în buveti, băsearică armânească tu că să bălu cu stanța. Cum vine minduiara asta cu băsearica? Când o fi torsi a este idei tu mintea ta? Era de daima. Era de daima de mică. A avut seamne. Și de-apă aia, prota oară ziște biserică, tu 2001, când s-a alease este șuțul, și de-apă aia zise și că asta dar biserică, preluară sau nu știu. Gheorghe Șuțu ți era prezidentul la Fălcare Armânească de Constanța. Și nu, atunci s-a alease și atunci la aligerile ațele zici prota oară că Era trebuie să mai adrăm biserică, că era nu zici ca nu oară că voi să o dar eu. e. Că nu zice că nu-i trufie, nu știu, iara nu știu pe armânește. Nu-i trufie, trebuie să, Pilifanie. Multe nu trebuie să te pilifanie, alapzi. zice. Da. Și Uh, de-apă aia mai azburi și cu alte și la alte suțăți și Șfuzorii te închiseare nu, lucrul nu, Amberliga nu, nu, zicem cu nu, alții. nu ne, Nu nu era ne spiegă câțăm. rânduiare. Și de-apă aia mi-a câțat. Eu că aveam loc, că aveam zacinii de metri, tot alt loc, nu acolo eu. Că luai prota să dar hală iuva și era stream tot terenul. Și de-apă aia aveam luat acolo un hectar, zacinii de metri și de-apă aia luai tu partea alantă, că era mai largă, avea 50 de metri. Și cu este armaș și armaș. Nu, dai ceva pe el și de-apă aia zici, mă, ați dau eu loc de băsearică, să adră băsearică. Și zburam cu un soț, cu așa, și îl chemă frasul care îl cunoștea Teodosie și a doua zi nease în alt preasfinția sa să-i căftăm voia să E. adrăm biserică. Și așa Dacă s-a ți-ai de hotărât pe lucrurile. De la unei idei. așa, așa, de la, da. Ama nu știu, nu ți-o fu frică că nu poți nu poți să bitisești, Am, nu fu, cât zorii fu să curhești lucrurile, că pisipsescu că va un stoc de documente de partea asta administrativă, zicem. eu până atunci aveam adrat case, tu le adrai în regie proprie, că nu poți zic altfel. Nu, că azi bați firmă, ajungi mult și le adrai și tu le adrai eu, nu pânătora. Nu era Păi, ceva nou sau ceva mult vă mare, că zic că tine știai care era arada a lucrurilor, că lipsesc știam, cu da, adrare, țigurță, lipsesc cu știam, duțeare și nu lipsesc cu duțeare. da. Știam tu ți lipsește să adrăm și anda mea câți ai vrea să dar una biserică mult mai mică și aveam luat adrai și proiectul, am cumpărat proiectul de la arhitectul care lucrează cu mai mult cu tot Nicu Racu îmi l-avea dus și biserica aceea de este stareță
armână, e Evgenia, de fapt e de la așa. Je. Acea biserică, acea biserica, hramul este, mi-a greșit-o. Așa, și aceea vreau să o dar, de-apoi aia vine Nicu Racu cu stareslu, cu Andrei Stareslu de Dervent, și staresul zice, mă, că ce să adare biserica asta, că mi-a dară una armânească și bă, hasă armânească. Bă, cum să-ți are hasă armânească? Ia, vine el cu mai multe și după aia și eu cu Nicu Racu este aproape instantaneu, ales pe este de Crușova, că ce zis în Crușova, că Crușova e mașun că se bă tot lumea este, eu să zburaște armânește, armâna e limbă oficială. Da. Așa și fost simbolistica, și după aia Care v-ați zis că este biserică, este adrată ca urneche după una biserică de Crușova. biserica ia uite, mă. De Crușova, zice, acolo îi zice Sfânta Treimie, dar nu știu pe armâneaștitura. Da. Ai triada, sibă? Ai triada, așa. Ai triada de Crușova este. Și în Pitricuri și cadrurile de acolo, și din afară și dinăuntru și multe cărți în Pitricu, din Acuvata și cu estul și ticlul de Custanța, că Custanța, nu știu, are un Hani prea pe Custanța, e tehnician dentist. Și ticlul... To hurhită minduiesc că adrașa și ți una minduiare ti cât vas custusească tot adărămintul. Cum ia situatul bitisică? Cât mult o tricu păhălul, să zicem, păragiți, fără hărgiuiți, de ațea hopă andati minduiști a hurhită. Tricură nu mult are, de... Aceea era una biserică mică, cu 5 metri la streașină, era ca una casă, nu are nicio... Și de aia când luai angrepsită este vruia de la Teodosie, Ninte ca și mi da Ilie Petre, cel care l-a văzut la televizor, care și atunci era tot mâna dreaptă al Teodosie, zice, mă, mai ghine să dar și un demisol, că ce mare lucru, câți parați mai intră acolo, nici ca 1,5 m, că și așa dar fundația, măi omule, nu ia și că aia este, triplează costurile. Nu. Și cum zice, de aia zice, da, așa spus să dar ma onia slujbi, ma onia gheavesea, da. Deci, ea v-a slist acasă ma onia de cât Și până că tot, că în alt preasfinția sa, Teodosie, tot insista că să dară Maonia, că până atunci tot zicea că nu ei și m-a și zis că o dar, cum mai vine rășalță și n-a să dar ceva și cât o dar? Tu 2 meși? Nu merge tu 2 meși. Asta dram de lemn poate mergea. Tu 3 meși. Nu, tu 3 meși abia îți depisesc cu fundația. Cum? Cât kilotricu? De data câțaș? Vreau să explic că trebuie să lași betonul, că nu poți să muți beton peste beton fără să treacă 18 de zile. Așa e. Cât kilotricu de anda de câțaș de lucru și până tora, zicem? Păi, aiusearea locului fu 12 februarie, scurtul 2022. Așa. Atunci să ieși locul și ne acățăm și pe 18 iunie, 18 iunie adrăm prota slujbă armânească, că dipisi demisolul. Dar Hurhima Cloții că vreau, că așa era condițiile. De-apă aia în geană, sau eu știu cum zic, parterul, deci în padii sunt 3 metri cu nica 1 metru de fundații care nu intră mult beton, mult chiar.
Și în geanul sunt 7 metri la streașină. Tumesi are 10 metri și jumătate, mași partea de piste de emisor. Este o biserică monumentală și deschiderea, adică între stizme acolo la cruce, este 14 metri. Nu are ahtare construcție în România din cadre de beton. Eventual, dacă se adară din cadre metalice, poate să aibă deschiderea asta. Din beton adrăcan până tora, dar este fură niște stâlchi imensi de 2 metri de beton. Da, iarăși mult. Vas întreb iară, vas nu saki că se ghinia da nevra. Ziceam așa că tu ahurhită minduiescu că ti minduiși cât vas custusească tu este proiectul. E, de zați urma mult, așa. Tu ai de Sony, mult s-a lăxir costul, da. materiale crescu multul de multul păhălul până tora. Este vreau să zic că se îngălăsește de la o biserică ca o casă care să avea pereți portanți, că nu știu cum să-i zic, stizmi care șed în proaste cu stâlchi iniți și cu o fundație inică de 1,5 m. Ajunsem la o fundație ca radier general, nu știu, care achizisește ghine. Deci, mași fundația, tu fundație intrară 30 de tone de fier și 140 de metri cub de beton, ca să îngădusește. Nu vreau să bag tu biserica aceea care vrea să o luăm toată oară, nici vreo 3 biserici să nu intra hăta. Ca aceea. Ca să comparația. Deci de dați ori mai mult decât mi minduiam ca Sibu. Poți să ne spui la cât ajungi până tora tu te cu seara, care poți, care nu vrei să ne zici, nu la cârtim. Nu, dar să minduiască să vadă cum este acolo, deci are 230 de metri construcția, prin afară, este cât o scară de bloc pe plus 3, cam așa că să facă socoteala. Cât este, da. Cât costusește un ahtare, un bloc, zicem, un adărămintu cu 3 patomati, cât ajungi costuseara știi? Cam așa. Păi mare, deci de la fundație până în zean are 10 metri, da? 3 etaje. 4, parter plus etaj. 3 și până în zean are 19 metri, da, cu cruții cu tot. Cum cu adunarea de părați, că minduiesc că fu mulți zori. A avut și una strategie, nu știu, cum te minduiești să ajungi la ței, te va zva să îndrăpască acest proiectul? O hurfică nu-i ghinică. Zic că ingineri huși fără niciun... Nu aveam niciun plan. Zice, dar și știam cum să dar lucru mare fu până și turnarea, că nu poți toarnă multe firme, cum turnăm noi, 3 metri, stizmile din pade, 3 metri de turnare. Avem și panourile acelea care lipseau, oamenii care să adară și le adrăm că îți vede cum e betonul, nici nu trebuia să mai adar ceva, e și limpid. Și dacă cum nacățăm, zici că pot. Și toți care era prin îngamini, să ajută armânie, deci cam mai este era. Ajutoare vine cam abțin, mult mi ajută și el vine să-i dau un embur fârșilot, care nu va să-i zic numai, deci îmi dea de vreo 400 de metri cub de beton. Deci dea de aproape tot betonul, că mai dea de și unde la mine din coară, vreo 40 de metri sau 50 de metri. Îi hărui să simt, că nu va să știi bă mama, sigur amintesc că angricăm mult că tine avea adrată și alte turli de adărăminti și atunci știai și scafți ațea, zicem, companii care poate stoarnă betonul așa cum lipsește și... Nu, ești fără cu oamenii mei, cu 5 oameni lucrai. A avut 5 oameni la
fundații și cu ei turnăm. Dar și ficiorul ăsta care dea din beton nu știa că pot să o dar, că înainte eram la el, a zburât, mi-a arătat proiectul uh, și de-apoi aia păi, cu care te acasă? Și n-ai tine cu care să te acasă? Hai, acasă te. Și acolo era la demisolful betonul care îl dea de ficiorul ăsta, care eu zic că ajută mult și moral, că el e îngri. Hai mă, ino încoace, că am zis că vrei să dai băseare, că ino ca să dau eu tot beton. Și luai herul era acolo, chiar pe strada, pe Crișului, uh, îl dădea fasonat, adrat, așa, și avea și echipă care îl liga. Contra cost, bineînțeles, cu tot ori ne dă un preț mai bun, de apoi a crescut prețul, a crescut și la her și la tutti. La tutti, știm. Și de aceasta dră demisolul Aonia că fu ficiorul ăsta care dea de betonul. Și eu zic că eu aveam zis, mă, hai să te agripsesc cu coctitor, nu vreo ceva. Și a hurșim adgheavă și acloții de apă aia, Geaba după sea niște cu... asimeși. Sta cât geaba sea mult a onia, putu si ba cât geaba sea mult a onia, tu acel loc dispusești că l-a dratu trigios de băstearică. Da, da, diches. Și de-apoi eu am chicăsit că fură, zicem, oameni de Aradă, mulți armăini, și numai așa armăini, mai răzăstini, care andrupără, cum și alte companii. Companiile, mai mult că așeți oameni vinere și oameni, dar Adră și Maria Cica au în campanie, dar nici nu știu să zic, nu zic, dar tu campania aceea nu se adună nici când dea de unul companie, nu de mările, deci, da. Știm că atunci la Companiile companii fură, care se mișcă mai măr, le este și cam alișor, că dimiau și mai mulți săpărați. Am greacă mult și ajutorul de la cafiinsul, care Mai putu să îndrupă. mai mult îmi crește inima când îi da 500 de lei un orfan, când îi da 50 de lei un care îi dea din impozitul pe profit, că știi că era pânătora Yes, yes, Inghis yes, procente, putea să le yes. redirecționează. Dar că ce să le dea ea, nu? Că toți ai flacuri să-i da. Yeah. Carasibă vără de, eu știu, oamenii care duchește că te andrupără multul și care sunt tu simfuni, să la spui numai. Poți să spui, îmi dau un nume de aia și ți duchești că te andrupără multul de multul? Ei vă Caraci? zic până la urmă. Din foară de la mine, de Sinoia, Dima Grasu, antilopa esa, E? da, Dima Grasu, zicem că el fu, de-apă aia Stelian Fotu, deci Dima Grasu de Sinoia e grămuștean. Fotu, ca și alantul cu betonul, este fârșilot. Stelian Fotu cu o companie mare Argenta, o mare companie de Audi Constanța, Veri Dușu, Samara, că Samara de editorul și el a zbură și cu dușul de vineri aproape. Care Și, să da. sunt, panoară? Mai sunt și alții, doar E. alu, ți numele, Vinduiși, nu sibă știu. îngrăpsiți, aici stații andrupără, Și mai vinduiși, fură sibă și îngrăpsiți, soți de-a sibă... mei, mucani, care nu vă să zic nici numele, nici companii de niciun fel. Care nu va să spună, sigur, nu Da. zicem. Mhm. Care hopă duchișcă fu cam azori și cum putuși stres mai largul de ația hopă? Nu fără că nu avură. A este Teodosie până în dea de via îngripsită, că până atunci era doar gata, îi bășea mâna, mi Se dădea fluidia și cu... da, așa. Vor la mai lipsea să aibă și una
cartea îndrăpsită. Nu puteam să încăpta la autorizație. E. Deci scaftă și vluia, te biserică, și după aia și vulat pe proiect, îți bagă și arhiepiscopia. Ok. Proiectul Hai să trebuie. zic, așa te dau lucruri, sunt o diafor, ziceam de alte adărăminte, ți lipsește la dar, pe lângă cărțile ți lipsește să ai alte adărămente, așa este dau lucruri, le E. lipsește să ai, știi, ta să poți să dar și biserică. Și mai trebuie să dar pus prota și prota. Ora trebuie să dar plan urbanistic zonal, că nu poți să dar biserică, eu scria că să dară case sau blocuri sau, eu știu, hăini Aș da sau ți lipsește să aprov birouri. ceva și ceva carte de la dimarhie, eu, tia este lucru. Dar este planul urbanistic zonal, este multe lucruri, că intri de 3 ori în Consiliu până se votează. La drai că mai aveam adrată, nu făceva ahoria. Și după aia urbanism, că și s-a dat la orice, la cafe, E clădiri. ok. Tora biserica este mutată și ducim că este nica ananghi ti zogrăpseri, mas aqui que se igiene. Și Este zgrusit altarul, iudima, și cafasul, acel balconul. Și naima mare parte nu e grăbsită și, da, eu, tora, zic Hristos la toți care dea de răcăsutul, care dea de zațile și aceia mi hârsiră, că sunt oameni care poate le lipseau paradii aceia și aleasele să-i da, yeah. să-i da în el. Zicem că va fi ca fie una zogrăpseari, lipsește, zicem, niscând țăpărați, și ca fi taifă care zva, mi că poate îți da ți părați maxus tiu ațea zogrăpseari, care zvor. Așa, da, e că ai, e că scenă, că na, pasibil pătizarea Domnului, eu știu, ce mai Sunt toate sunt? care sunt cam amări de un, cât să se Așa, aștepte de un an. scenă, că nu știu să, cum să zic. Ce zic, adunai mult mai mulți separați decât îi trecea văroare prin cap, da? Și biserica a fost mult mai mare decât ce aveam acățată să dar. Ma, vine rar mâine, după ce ahorhiră slujbele, cam am mult s-a chiar și când nu vizură că smuta. Și Poți să nica spui care onoare, sunt, nica onoare să hărăstăsesc la toți care mi băgară în seamă, că nu știu tot cum să zic că a este de mânar. a este hârsearea mea. Mă, uite că și, că știu dosi, de prima oară când unești acoții. Scrie acolo că dai cerere, Stare. scrie acolo că să fac biserica cu a românii mei. Că nu știu, bă, așadar, că mi tu lua, că, bă, ai venit aici să spui tu, au venit atâția, nu o să o faci, nu o să o faci, păi, E, nu veni nu te cu pisipsea că v-ați trufie, trebuie scos să, locurile în buvete. Nu te pisipsea că v-ați scos locurile în buvete. nu Câți abțin, nu abțin. actori tizugrăpserile astea, câți ai minduiești că va sibă, eu știu, câti fumei va siba nangi tas bitisește și este zugrăpseri. Mai multe duvane pe duvane să adară scenii, că sunt rânduite, sunt, Asta e ca mări. n-am cartea aceea să o arătam tărace, deci nu să adară băsearica decât după carte. Stai Asta e când dea de mare. și ar mâini, dea de o carte. E traducere după acea, este pe armâneaște, cum se zugrăsește biserica,
știți. Ei, traducere după aceea, da, nu am awații. Deci totul sunt Arada la biserică e adrată, nu poți să dar că și eu ziceam ca să dar mai ființa rămâi, că nu, nu merge. Mm. Uh, tu altar, adrăm scenele care sunt în stămârie, acolo mare, tu iudim altar. Că mai gine altar, nu știu că știu de iudim. Și alanță sunt sfinții, aie care fură conducători de biserică. Toți și-au Aradă, că sunt cuvioși, sunt martiri, acei care murire sunt martiri. Uh, Yeah. Sunt mai multe și ei sunt, să știe Arada, au asta dar martirii, au asta dar Yeah. cuvioși. După o Arada. Ok. Așa. Deci, eu așadar, cât mai mult să sfinți armâni, sau cu nume armânești, că nu numai și cu rădăcina armânească, că trebuie să băgăm Sfântul Stelian, uh, uh, Atanasie, sunt mulți sfinți armâni. Chirana, de la Tesalonic. Care ați vrei să ne spui, Tora, care sunt toaței oameni ți te ajută de aradă cu chiavasea și cu lucruri acolo la biserică? Am toahurhită fu un șcior tot fârșilot, că fârșiloții cam aproape afară. Uh, uh, pe mucăneaște zice hangi, da, nu mai știu pe armâneaște. Sunt de Cogeala, dator șed Ovidiu, Cristian Dumitru Hangi. E cu el la Hurhim și de-apoi vine ștora parohia este părintele, părintele Iori Ploscaru de la Bahama din Hoara, de Ceabulia de Jos, soie cunoscută. Și tot sunt doi acloții și Nicu Racu, adică și părintele Ploscaru și Nicu Racu sunt avzăstul lumea pistei armânești. Adică îi știți, și voi, că era peste tu multe Yeah. locuri ținut slujbile și tora mea, tora fu, cum să-i ziceam, fură 40 de zile după aici seara mare, care fiu pe noi spre înghiz de izmăciuni, Izmăciuni? Izmăciuni, yeah. așa, 40 de zile până de Aiu Mihal, Adrămi, Cafezu, maraton, Avea Cafezu, diava și avem capitulul. Cafezu, așa. Tora, iar asadrăm și dumănițile și sărbătorile cu Crucea Roșie. Yeah. Și n-ai mai mult, sunt hramurile câtora... A hurhi surdine Dunyaua, mamultu, Armenia hurhi răzine ca mamultu la biserică? Mai bine rău ultimele dumănici. Dar la hramuri, la sărbătorile mări, in. Și de sămâniri, iar am văzut că vineră, că eu nu vii mai băsearică, eu zic, s-a dat misifori acolo, adică cum s-a adunat în hoară, lumea sibă și awace. Nu știu cât, man adunăm de 3 hramuri și stămâria 4 pe an, Și mulți inti asta era pe un alt întrebare ce v-am induit. Ți alți turli de activități, spininga diava asta de biserică, la ți alți turli de activități te-ai minduit să sadaraclo? Da, drăm, avem acest, că le aduce este. Zidem în ți ordine este bag mea. Cartea este al cu și-au lansăm a cloții. Am și eu îngrepsite zații pagina ații, da, mi băgă și pe mine ații mea. Și o lansăm acolo la biserică. E una carte, tu cartea este aflați toate rădăținile. De vinem noi tu România și naima
marele lucru care te țin voi să asculte în cartea este, ea steaua contractul, cum pe pâinea nu s-a cumpărare în locurile care la ter. Că tot zic mucanie că ne dea de mașină luară. Nu prea. Și au azi vedea cum era contractul, că nici nu era vără mare, uh, nu l-a dat multul ghinii, nu l-a dat multul ghinii cu contractul este, care o grămadă de clauze, care mai lai decât bărțile de tora, că era contract în rate. Atâta era singura facilitate, când dădea de în rate. După aia a scos cartea asta, a mucanului ăsta din Canada, care l-a dus de la afară, dar după aia cartea nu i-a scoaseră. Uite, eu ziceați, limba este compusă dintre elemente de bază, substratul, dacă în cazul române, tracoilir în cazul României, stratul latin în ambele cazuri și stratul slav în cazul României, grecesc în cazul României. Că de aceea sunt de aceea nu e limba armânească ca mucănească, că au era slavi tu României. Era mulți slavi. Nici nu știu cum la năchisire de sazburaști românești. Și, păi, jumătăți de localități sunt slavi, numele. Râurile, 70%. Peștii toți au nume slavi. Așa, striceni și alb. De-apoi mai adrăm și la este adrăm tot al cușa, Fără să oamenii te bucurești, spun adrăm. de partea asta Deci a cu adus în cărți, mai am și o broșură, este nica mea, tot acolo adrăm așiții, și al Dini, cartea, că este litipării eu, fundația litipării, și cartea al Dini, tu România, eu litipării, el vine în coațe cu Pitricu de acolo din America. de Americii. Asta este una comată de activități, partea asta cu părăsăsere de cărți, la alte turnee de activități, timinuiești, ți vrei să Nica mai mea adar cu acolo? să curchim, hai zicem, să îngrăpsim de adun armâneaști, sâmbătă de la 9 tu 12 și duminica să zburâm armâneaști la un cafe. Adică, sigur, una hurhită de, de misifori, că E ca una turnee de sculii, pentru Sony, zicem, așa și duminica. uh, tora a zburi, dar nu mai zic cu care, o să adrăm, eu voi știu acolo, zină acolo, că nu știu eu scriitor, nu știu poet, să dar un cenaclu să-i ducem, că tora unde eram Belgrad, armase că să dar una filială București. Că Lila zise că nu mai poate, că în sfârșit. Dar rămase că să rămână tot acolo pe înarmânt. Și eu și atunci a zis să dăm una filială pe înarmânt și cu stază. Ca o sunt un mai mulți armâni. Și care zi acolo? Că sunt ahăța scriitori, poeți, jurnaliști. Să-i adun, tora că oamenii ni cheamă că era cu aiusearea este mare. Da, Dumnezeu, să-ți facă toate dalihia. Și am învățăminte, zicem, ca amintaj de toată această experiență cu un proiect atât mare și de simasiei. Ce zic, nu mai mi-au insist cu atâta, dar eu nu mi-au și este normalitatea și așa se lucrează, că alții nu le, nu le minduiesc cu ghinii și le lasă și le așuță că nu fu ambiție că să depisesc cum au onia, dar cum a lași îți degradează, să spargă lucrurile și nu vrei să ajungă așa, că unii că tahana lăsai stizmile, le lăsai, că fără geame, fără mult chiroși, să zvântară, nu să dă ceva în afara normelor. Betonul și mai mult de un mes, Eclipsea. cafioară,
Respectarul tuturor. Carasibă, Că eu știu, diriginte Carasibă, fu fratele Ahinului, a meu, a nașului, a meu, anul Brande lui. Mihai, da. Yeah. Carasibă, eu știu, dai vără urnemi, ti vără altul om, ți va să cață, idia cale, ti un aftare proiectul, ți urnemi poți să-i dai. Să aibă paragii măcar jumătate când s-a hârșește de construcții. Să nu se acasă fără să aibă jumătate de parați. Și să știbă de aia, da. Că altfel, da, Șteare și părați. da. Da, da, că are oară că cât puzzle nu poate durează, mă abțin de 2 ani. De-apă aia cu urbanism și autorizații au cu stanța, douăle, mă abțin de 1 an, nu au cum. Tu 3 ani poți acasă, dar nu știu cât ți-ai da para sau promisiuni sau să dară contracte când așeți, când nu vede ești ceva. Maca zicem, a răbdare, șteare și părați. Așa, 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 că să nu învețăm și mai arăbdăși, dar eu n-aveam să dar, că Teodosie tot mi-a înțepat, că vrea onia, onia, onia. Duchișca a dus un alăxari tu bana ta, e tu Gian la tău, a este tu proiectul. Mă, așa, mi liniștit, nu știu cum zic mea, liniștit, Ți-a dus unei sihii, tu Gian. așa, așa, așa. Și este pistea care mi copleșit, numai că aftă cum armânesc, nu știu. Te-a plăcut ție. Yeah. Acei care vor să îndrupască, își dea minte și bitiseara cu zugrăpsări, zicem, eu pot să te află și cum poți să adara asta îndrupământul. Păi mi pe Facebook am Gică Haliț și Fundația Gheorghe Haliț. Am două. Și sunt De-apă o aia datele băgate pe îndrupare, cumpărat. sunt băgate acolo și am și site-ul www.deadun.com. De adun, Deci află acolo. Află acolo și slujbile sunt băgate, Niheamă. Acolo băgai și multe cărți armânești sau iudziții armâni. E una bibliotecă care deschide Niheamă, că nu se azbură așa mult. Deși Sunt mai multe cărți de băseare, că e nu, și alte turli de cărți. are și de băsearică, nu sunt cărți, este și originea românilor de Filipide, care eu zic că e naima documentată carte care a apărut vreo de, de originea românilor, dar fără, nu știm ligați de ei, nu avem cum. Deci, este protul savant care, român care zise și lua premiul Academiei, care zise că poporul român s-a format la sud. De-apoi aia vine și Gheorghe Brătianu, dar Brătianu zice că ta ceva vlac și awațe tu Românie. Nu? Și că cei care vine din sud îi ajutară să Teoria are închisească uh, slavii. e. Cum ziceam, teorii sunt tu, mai multe. Sunt așa teorii. Vai nu va să desligăm noi tora misteriul și va și în greacă mea, cum adrași tine, ne băgăm în cap, ți avem pe adrare și să-l scotem în movete lucrurile, așa cum lipsește, cu aradă și cu șteare. Care tu pitisită știi că avem niscântea întrebări mult ușoare, așa că ba te întrebăm știni, care să aibă războr armânesc cu țitare mult hari. De adun, Nicu Chiră, Nu ne spusești nici am și detalii, găsim noi tu părăstă seare că da, au aninga mine este Nicu Chira este mea, lucrul două, care aproape 62 picioare. doi o andrupă este e în burlâche sau hane, cum vreți să-i ziceți voi, Yeah. și nica o ținem.
Și avem doi ficiori care sunt mari în burșei, Zbânează. dar tora nu se mai adară cu lucruri, s-a dar rămas și pe net, Pe internet e. s-a dară Τώρα cu λεξάρτηση mintea του tora πίεση, lucrurilor. τέχνεα, τσι νοαδού τσι κυρόλου, vai știi cam alișor, tu lucrurile de cafițo. Pininga zboru armânescu, care sai vără măcare armânească de țare multă hari, e vără măcare ți țare hari ți ți-o dară nicuchira. Păi, tu ziua mâncăm piperchițuri găsite, mama mult în iau hare, dar nu știu dacă mai poți măctora praș cu lucaniță. Prașii cu carne. Mâncarea de praș este mult bună, mult nostimă. Așa. Masa e vără ninga măcare și ninga beare, ne-a zis și un cântec. Vără cântec, armânească ți țare mult hari. Nu le-am eu mult cu cântăți, dar ea un care tot în element e. Pit gârdină și pit liva, de vruta mea și se priemna cu lilicile într-o mână, tufe, ea și dar nu. Da, nu știu de ea asta, nu mai știu, e așa din... Nu știi care l-are înroxită, e. Da. Care stai tu bitisită un zbor de aței ține Motrescu, că mi-am pistipsit că sunt o armâni de mai multe craturi. Ce zic, Haristola, tot armâna mea, mai mult la cei care mi ajutară, că ajutorul naima mare este de suflet, când vezi că oamenii te, te îndrupăsc, că te, te ajută, ți mută sufletul. Haristoș noi și ațăia, ti lucrurile ți la dragi, că dalihea, sigura, nu fu mult ulișor. Haristoș aților ți fură învătliga de tine și ți va sibă și de oașninte învătliga de tine. Le pitrițem hăbarii armânilor și vor și pot nica să ajută, că pot să dar acest lucru și pot să afle toate aceste informații de cum pot să îndrăpască pe frânza de Facebook ți-o spusești pe site-ul de adun.com și ne ajută Dumnezeu și a armânilor, de toate ți le avem tu minte și serioși, ne vedem și altă stămână, Amen. alaltă stămână, alaltă joi. Haristau mult unica onoară ti mobeta de tora seara. Haristă mult că mi-a apropiat și mi-a ajutat, uite, să aducem armâna mea mai aproape de piste. Serios. Seară-mi și atât, titus mă teritoria noastră. Ne vedem alaltă joi cu altul. Ne vedem cu ghine.